Minecraft. Da, deci începem. Haide bă, mai repede. Uite așa. Data trecută am găsit diamante. Ce cu asta? Am găsit diamante. Și așa. Video trecut nu știu de ce cam așa repede s-a închis. Dar totuși l-am pus pe YouTube. Da, păi așa e. Opa, unde intră? Aici data trecută am găsit diamante. Și uitați, ia ca hopă să spunem aici. Și aici, păi, am găsit apă multe. Uitați. Da, să intrăm puțin. Da, îl întrebă. Păi, îi întrebă. Ce cu tine, bă? Uite așa și acum ne coborăm jos și ne ducem. Pe sub apă, pis. Da, haide, bă, ce-i greu. Oh my god, înapoi. Bă, haide, acolo. Gata, o să mă duc în altă dată acolo. Da să pun așa, ca să nu iasă zombie de aici. Păi așa. Oh, și gata. Plecăm, astăzi vom... Dar ce să nu? Astăzi vom face câteva lucruri. Dar ce bine să mai găsim niște diamanti. Dar nu. Pe ce am găsit? Mi s-a părut că am găsit ceva. Mă duc sus. Să ca uite așa. Trebuie să mănânc. Afară e noaptea, dacă nu mă greșesc. Da să dorm. Uite să... Cum intrăm aici, să iau niște mâncare. Ui. Nu trebuie să-mi iau chiar așa, s-ar da și ales. Da. S-a auzit un zombie. Aici câte sunt. Oh my god, ce văd încolo? Un lup? Ce caută lupi pe aici? Da. Mă voi duce în altă. Ia că cine ucide oile. Bă, ce ucizi oile? Ia că ne-am întors la copacceană. E măcar pe degeaba. Trebuie să găsesc scheleți. Ca să-i dau oase și să fie de mie. Opa, pe ce nu văd eu aici? Bună ziua! Oprește, uite așa. Să-i hădiți acasă.
După seria asta mai vă duce, uite, mai mă duce, uite. Uf. Acum să vă spun unde mai voi duce. Mă voi duce acolo. Că în pădurile cele mai voi duce. Că să văd ce e acolo, poate o să-mi fac casă deja acolo. Pe aceasta o să mi-o stric și o să-mi fac casă acolo. Păi așa. Așa doresc eu să-mi fac. E ca în pădurile cele. Și pe drum poate să mă găsesc ceva. În seria următoare. Da. Și mâncare. Da să-mi pun mâncare. Bă, ce pun aici? Opa.